tuturor! Bună! În mod special mămicilor! Astăzi vreau să fac un unboxing special de la One Fashion Room. Aici este coletul, dar oare ce este înăuntru? Poate unii dintre voi nu știți, dar One Fashion Room are încălțăminte și pentru că este vară, mi-am comandat o pereche de sandale. Aici este cutia cu sandalele și poate vă întrebați, ok, dar de ce este un unboxing special? Pentru că aceste sandale au un nume aparte, un nume mai special pentru mine. Chiar vreau să vă provoc și să scrieți acum în comentarii ce nume credeți că au aceste sandale. Între timp, vreau să vă amintesc că pe mine personal mă ajută foarte mult orice subscribe, adică abonare la acest canal de YouTube, la canalul meu, orice like, orice comentariu sau puncte de susținere. Toate acestea sunt gratuite. E adevărat că puteți să dați și un super thanks sau puteți să intrați în grupurile de membri unde este contra cost. Dar până acolo, eu vă spun sincer că m-aș mulțumi doar cu un subscribe, like sau comentariu și în mod special puncte de susținere, deoarece punctele de susținere ajută să aibă mai multe vizualizări acest videoclip. Acestea sunt sandalele speciale de care v-am spus. Sunt niște sandale foarte comode, de calitate, la un preț foarte mic, iar numele care poartă aceste sandale este Aneta. Ce ziceți? Vă plac? Dacă știți și alte produse care poartă numele meu, vă rog să lăsați în comentarii un link sau produsul ca să mă direcționați și să văd dacă e pe gustul meu sau nu. Vă mulțumesc și nu uitați, subscribe, activați și clopoțelul, un like, un comentariu la acest videoclip și 3 tranșe de puncte de susținere dacă doriți, sau cel puțin una. În rest, vă mulțumesc pentru vizionare.